Am revenit, continuăm emisiunea din această sâmbătă dimineață. Vreau să vă spun că mă bucur că l-am aici în studio, alături de mine, prin medica de la ATI, un tânăr medic cu care ne-am mai întâlnit, cel care are succes cu tinerii noștri reșițeni pe care îi duce studenți la medicină, vrea să-i facă medici, vrea cât mai mulți medici de aici, din zonă, și are succes cu ei, Dumitru Șutoi. Bună dimineața, Dumitru, și bine ai venit. Știi, făceam la ultima emisiune din an, dar acum ești aici. Da, bună dimineața. Putem spune că respectăm deja tradiția pe care am zis-o și anul trecut, doar că nu e ultima emisiune din an, mai sunt câteva emisiuni până la sfârșitul anului. Mă bucur să vă văd din nou aici, din nou în studio, din nou la Reșița și sunt într-o altă postură, pot spune acum. De ce? Pentru că în aceste momente sunt detașat aici la Reșița. Spitalul Județean, da, după ce ai lucrat la Județeanul din Timișoara. Exact. Pe perioada de rezidențiat, atât eu împreună cu și cei 4 colegi ai mei cu care suntem detașați aici, am venit pe o perioadă de 30 de zile cu posibilitatea de prelungire și... Cum e la Județeanul de aici? Ți-ai făcut o părere comparativ cu cei la Timișoara? Păi, dacă asta să mă gândesc, aș găsi puncte pro și puncte în minus față de spitalul de la Timișoara. Ca să încep cu punctele pro, ca orice debriefing și ca orice feedback, ar fi din perspectiva noastră. Aici ești apreciat, putem spune la fel ca un medic specialist, chiar dacă ești medic rezident, putem spune că ești apreciat de personalul medical, atât, nu știu, de infirmiere, cât și de asistente, cât și de ceilalți colegi, și reprezintă o experiență foarte bună pentru dezvoltarea ta ca viitor specialist, mă refer în calitate de rezident, pentru că te responsabilizează mai mult. Da. Asta ar fi pro. Asta ar fi punctele pro. Ca și puncte contra, având în vedere cantitatea de muncă pe care o au cei de la Reșița, din păcate personalul medical este, din punct de vedere numeric, foarte mic. Și fiind un număr mic de persoane, mă refer aici la medici, cât și ca și personal, nu știu, mediu, asistente și infirmiere, e o ușoară dezorganizare față de Timișoara. Ușoară dezorganizare mă refer nu în legătură cu tratamentul pacienților și cu hârțogării și cu toate celelalte lucruri. Doar că acest lucru ar putea fi rezolvat fără nicio problemă dacă s-ar găsi alte persoane care să vină în ajutorul celor de aici. Deci tu spui așa, e personal puțin sau da, mai puțin pentru numărul de pacienți Categoric. Deci e personal puțin. Într-adevăr, e personal puțin și din păcate această problemă o întâlnim peste tot în țară, dar în Reșița, pot spune că am trăit-o și eu să o văd. Bun, cum stau la dotări? Ca și dotări, putem privi partea plină a paharului legată cu pandemia, având în vedere, nu știu, un număr de ventilatoare destul de mare care a venit în Reșița datorită acestei situații în care ne aflăm, și pot spune ca și medicație că nu există foarte mare diferență între Reșița și Timișoara, adică ai lucrurile necesare tratării unui pacient, ai device-urile, ustensilele precum ventilator, paturi, în special pacienții de la COVID beneficiază de echipament de paturi, de injectomate și de ventilatoare similare cu cele din centrele universitare. Tu lucrezi pe COVID acum. Lucrez atât pe COVID în principal, cât și oferim ajutorul în momentele în care e nevoie și la partea de non-COVID. Cum a fost perioada asta? Cum e, Dumitru? Ești medic tânăr, a fost... Bine, nimeni nu cred că se aștepta, noi ne-am mai întâlnit și în vară online, drept. Bine, am vorbit mai mult despre ce faci tu extra, pregătirea tinerilor liceeni pentru facultatea de medicină. Ești mentoratul tău pe care îl faci, o să amintim un pic și despre asta, cât timp mai ai, dar lăsând la o parte mentoratul acum ca și medic, cum vă evoluă cei din linia întâi? Fiind o persoană optimistă... Da, tu ești un pozitiv și un optimist, așa pot spune că a reprezentat o perioadă pe care nu au mai întâlnit-o colegii mei din generațiile anterioare, dar pe care sigur nu o vor mai întâlni nici ceilalți viitori colegi. Acum voi intra în anul 3.
De rezidențiat? De rezidențiat. Da. Câți ani se fac? 5 ani se fac de rezidențiat. Deci mai ai puțin și ești medic specialist. Mai puțin. Timpul trece foarte repede și până la urmă trebuie să îl investești în tine și în dezvoltarea ta. Și cu pe zi ce trece, experiența pe care o acumulezi să te determine, nu știu, să ieși din zona de confort și să vrei să ascensionezi cât mai mult. Pot spune că sunt, nu știu dacă norocos, dar pot spune că va fi o experiență care îmi va fi extrem de utilă în situații din acestea speciale, în situații, nu știu, precum, nu știu, Doamne ferește să apară anumite calamități sau războaie sau alte lucruri. Sunt sigur că cei care am trecut prin experiența asta de COVID și în continuare trecem, sperăm să trecem cât mai puțin, suntem ca niște soldați care luptă într-un război și după această perioadă putem spune că suntem veterani. Veterani în sensul că am luptat, suntem acolo pe front, chiar dacă pare clișeic și poate multă lume și-a pierdut, nu știu, respectul sau și-au creat antipatii față de medici, nu înțeleg de ce. Acest lucru se datorează doar părții de, nu știu, instigatori online, exact, și fake news. Așa, pentru că au și apărut anumite situații. Da. Și care, din păcate, în țară nu există o lege care să pedepsească fake news-urile și persoanele care transmit mai departe și dezinformează, populația. Ți-e ciudă când vezi astfel? Imaginați-vă un pic când stai ore, nu exagerez, ore, poate chiar zeci de ore, să spunem dintr-o gardă de 24 de ore, mai mult de 50% stai înăuntru și știi ce e acolo și vezi cât de mult te chinui și la ce riscuri te expui. Înăuntru stai să lămurim, nu la pacienți, adică nu exact. în afara spitalului. Da. Îmbrăcat, deci stai 12 ore îmbrăcat lângă patul pacientului. Exact, în combinezon. Așa. Și îl salvezi, faci absolut, nu știu, lucruri supraomenești să încerci să-i salvezi viața și vezi tot ceea ce se întâmplă și apoi ieși afară, vezi oamenii fără mască sau spun că ei, nu știu, nu cred în așa ceva și mai apar alte grupuri pe alte social media în care spun că jos bonnița și mă frapează că sunt oameni care, unii oameni sunt, care au carte, care sunt citiți și creează asemenea conspirații care sunt extrem de dăunătoare pentru populația generală. Și periculoase. Periculoase. Până la urmă îi putem numi fără nicio scrupulă teroriști pe cei care instigă la așa ceva. Ai văzut situații, mă gândesc că în toată perioada asta, oameni sănătoși în putere care au fost intubați și au ajuns într-o fază terminală? Dar, într-adevăr, nu știi, nimeni nu poate să spună dacă eu voi face COVID, dacă voi avea o formă ușoară sau o formă severă. Într-adevăr, dacă aș avea comorbidități asociate și pot spune că deja am una circumferința abdominală un pic mai mare decât de obicei, nu știu, comorbidități, nu știu, precum hipertensiunea arterială, diabetul zaharat. Stresul, faptul că te alimentezi neregulat. Într-adevăr. Probabil și apetitul crescut pentru mâncare. Adică cred că nu ne lipsește multora dintre noi. Păi există două categorii de oameni dacă stăm să ne gândim. Cei care trăiesc ca să mănânce și cei care mănâncă ca să trăiască. Eu din păcate fac parte din prima categorie, adică trăiesc ca să Adică mie îmi place și mie îmi place să mănânc. Suntem din categoria aia, nu e de bine, dar asta este. Da. Din păcate COVID-ul cam îi place partea asta pentru cei care trăiesc ca să mănânce, pentru că obezitatea reprezintă un factor de risc, un factor predispozant Am văzut la obezitate și diabet. Da, obezitate, diabet, hipertensiune și multe alte comorbidități care scad imunitatea. Nu pot spune, adică nu pot spune eu chiar dacă am sau chiar dacă n-am comorbidități, dacă pot să fac o formă severă. Într-adevăr, dacă am comorbidități asociate, există riscul să îmi apară o formă severă, doar că,
nu putem spune clar dacă au fost și vei face situații și bătrâni, știu cazuri clar de bătrâni peste 80 de ani, 85, 86, care s-au vindecat. Într-adevăr, și eu în aceeași parte știu persoane, spre exemplu, o persoană apropiată mie, patron de pensiune de prin județul Hunedoara, la care am mers chiar și anul acesta. Am mers de 2 ori, chiar și Revelionul anul trecut l-am făcut la el la pensiune. Om în toată puterea, nu cred că avea nicio comorbiditate asociată, copil mic acasă, a murit de COVID. Aoleu, da? Deja, da. Și avea 50 de ani, cred că 50 și un pic de ani. Adică cunosc și persoane tinere care au murit și să nu spunem 11.000 de cazuri în care sunt și persoane din absolut toate categoriile de vârstă care pot face o formă severă de boală și care, din păcate, pot deceda datorită complicațiilor pe care apar. Se tot vorbește de alte tratamente, că s-a mai descoperit un medicament care e miraculos, care face bine. Există un protocol de tratament. Într-adevăr, există protocol care cu siguranță se actualizează extrem de periodic, poate chiar de la ordinul zilelor. De ce? Dacă am privi în lumea asta științifică, cei care se ocupă de studii, mai ales medicii, mai ales cercetătorii, un procent extrem de mare de studii și de cercetare s-a făcut pe partea asta de COVID, de când a apărut pandemia. Și odată cu avansarea în efectuarea studiilor și realizarea studiilor, se ajung la anumite concluzii care modifică protocoalele care sunt apărute. Într-adevăr, dacă spuneți că spun alții, cei care spun că s-au descoperit tratamente miraculoase și tratează COVID-ul, să ne dea și nouă și cu siguranță va câștiga premiul Nobel în secunda 2 dacă tratează pe toată lumea de COVID. Din păcate, în momentul de față nu există un tratament specific, un tratament etiologic în care se spune ok, ai luat COVID, iei medicamentul ăsta, nu știu, cel mai probabil un antiviral și gata, într-o anumită perioadă de timp te-ai tratat și ai și imunitate. Soluția care ar putea să salveze populația generală, pe lângă imunizarea naturală, dacă un procent foarte mare din populație va trece prin boală, nu suntem la faza aia. Exact. Nu știu dacă suntem sau nu suntem, dar cu siguranță un procent mare, dacă vedeți, să zicem, sunt câteva sute de mii de persoane care au fost confirmate cu acest virus, dar în mod real, cu siguranță, adică știu și eu cazuri în care multe persoane zic ok, a făcut mama sau tata sau a făcut cineva din familie, am și eu simptome, nu am gust, nu am miros și nu mă mai duc să-mi fac testul pentru că sigur am și eu COVID și stau acasă și mă tratez. Foarte greșit. Eu recomand tuturor persoanelor care au astfel de simptome să meargă să se testeze ca să fie confirmat că au virusul SARS-CoV-2, este testul pozitiv la SARS-CoV-2 și să se trateze ca atare. Într-adevăr, există protocoalele, mai ales la persoanele asimptomatice și cu forme ușoare, stau acasă. Da, stai acasă. Nu mai apare povestea aia cu du-te în spital obligatoriu. Nu mai apare. Nu, stai acasă și te tratezi acasă. Nu? Aceasta, frica de spital și frica că vei fi internat sau că vei face o formă medie sau severă, îi determină pe foarte mulți oameni să nu meargă să se testeze. Și am înțeles eu din discuțiile pe care le-am mai avut și cu altfel de medici private sau mai mult private, că oamenilor le o frică nebună să-și trateze alte afecțiuni din cauza COVID-ului. Asta reprezintă, acest grup reprezintă victimele colaterale ale virusului. Da, normal, pentru că dacă stai să te gândești, majoritatea, nu știu, fondurilor, focusarea tuturor conducerilor, managerilor de spital, bineînțeles acelor de sus de la minister, e mult mai mult, atenția este către COVID. Dar să nu uităm că există zeci de mii, poate sute de mii de pacienți oncologici, spre exemplu, pacienți oncologici care poate nu au primit tratamentul la timp sau poate multe persoane s-au stins așteptând să fie Am văzut tratat. o statistică ce-i drept trimisă de cei de la OncoHelp Timișoara, cu care avem o relație de colaborare foarte bună, trimisă de ei, în care spuneau că au murit mai mulți de cancer anul ăsta decât de COVID. Există o foarte mare posibilitate și ei mor din mai multe cauze. Până la urmă, chesul tratării unui cancer, care este? Să-l descoperi în stadiul
stadiu cât mai incipient, pentru că există deja, putem spune că există deja un tratament, un mod de tratament care ar putea trata cam orice tip de cancer. Știți care e ăla? Bisturiu. Bisturiu este ăla, adică să-l descoperi, nu mă refer la cancerele hematologice, mă refer la cancerele care provin dintr-un anumit țesut. Așa, exact. Deci scoatem exact, tumora. La timp. La timp. La timp. Și la timp, termenul acesta de la timp e foarte delicat, pentru că nu știi când, nu știi dacă, chiar dacă să spunem este stadiu 2, nu știi dacă are micrometastaze în tot corpul. Adică micrometastazele înseamnă anumite metastaze în care a diseminat această tumoră, aceste celule canceroase care nu pot fi vizualizate la explorările imagistice de care beneficiem acum. Spre exemplu, investigații precum RMN-ul, CT-ul, sper să nu greșesc, pot vizualiza aceste metastaze doar dacă au peste 3 mm. Repet, sper să nu greșesc, nu face parte din domeniul meu, partea de oncologie. Așa, într-adevăr, până la urmă, virusul ăsta, adică situația pandemică, a redus și partea de screening a pacienților, dacă tot am zis pacienților oncologici, sau dacă, nu știu, apar anumite simptome, ți este frică să mergi la spital să te investighezi și, din păcate, poate altă dată ajungi prea târziu. Dar un alt lucru interesant care a fost schimbat de-a lungul acestei perioade a fost partea de intervenții chirurgicale. În majoritatea spitalelor acum se execută intervenții chirurgicale doar de urgență. În regim de urgență și intervenții chirurgicale care chiar necesită să se intervină în acel moment. Viața în pericol. Într-adevăr. Acum, toate celelalte intervenții sunt temporizate până când se va întâlni un moment oportun. Dacă nu arde, atunci nu se intervine. Ceea ce nu știu dacă e chiar un lucru atât de rău. Nu? Nu, până la urmă nu știu dacă... Bun, aș vrea să mă întorc un pic la voi, cei din linia întâi, statul cu costum și faptul că, iată, dintr-o gardă spuneai că 12 ore ești lângă patul pacientului. Cum reziști? Că până la urmă și voi sunteți oameni. Timpul trece foarte repede acolo. Adică nu știi cum trece timpul, n-ai un ceas în care să te uiți că nu ai telefon sau ceasuri cu tine sau tot, că ești îmbrăcat ori într-un costum de unică folosință dacă beneficiezi de așa ceva sub combinezon, ori în scrapsul tău, adică în costumul tău de spital, ori în chiloți. În unele situații. Și nu te gândești în momentele acelea că zici ok, mai sunt 2 ore sau deja sunt de 2 ore. Ai atât de multe lucruri de făcut încât nu știi cum trece timpul. Să spunem, odată mi s-a întâmplat să intru, zic ok, haide ca să monitorizezi cum se ventilează pacienții, spre exemplu să le faci gazometria, să recoltezi sânge arterial ca să vezi cum se ventilează, să vezi concentrația de oxigen și de dioxid de carbon din sânge. Mai fac o paranteză că îmi vin atât de multe întrebări. Toți cei intubați mor? Nu pot spune, nu toți cei intubați mor, dar un procent ridicat din persoanele care ajung să fie intubate decedează. De ce? Pentru că partea asta de intubație orotraheală și ventilație mecanică, adică să respiri cu ajutorul aparatului, reprezintă cam ultima treaptă, în cele mai multe cazuri, ultima treaptă de management respirator al pacientului. De ce? Că plămânii, datorită inflamației, la nivelul plămânilor nu se mai pot realiza schimburile de gaze de oxigen și de dioxid de carbon dintre mediul extern și sânge. De ce am spus în cele mai multe cazuri? Pentru că există și, nu știu, plămânul artificial, adică un device prin care îți înlocuiește funcția plămânului, nu prin care respiri, prin care îți înlocuiește funcția plămânului, respiratorie și anume de a realiza schimbul de gaze, ci prin acel aparat, practic îți intră sângele, hematiile sunt oxigenate și hematiile cu oxigen îți ajung în sânge ca să-ți aducă aportul necesar tuturor țesuturilor de oxigen. Păi, practic, fără oxigen tu nu poți să trăiești, nu poți să-și exercite funcțiile celulare. De fapt, asta e nasolia COVID-ului, că ți atacă plămânii și ți-i face să nu mai poți respira, să nu-ți mai aducă aportul de oxigen în
organism, ca să înțelegem noi. Da, asta este una din probleme și cealaltă problemă majoră, cealaltă complicație majoră pe care ți-o produce acest virus este că infecția, exact, reprezintă un factor extrem de procoagulant care îți formează acele cheaguri, îți formează trombi și care pot emboliza, pot ajunge exact acolo unde nu trebuie, în principal la nivelul plămânului să face embolie pulmonară sau la nivel... Și se moare, sau cerebral sau... Da, cam asta. Și se moare în funcție de foarte mulți factori. Dacă este masiv, dacă nu e masiv, dacă a provocat și anumite complicații, spre exemplu, un trombembolism pulmonar masiv, e clar că are repercursiuni și asupra activității inimii imediate și tot. Da, cam astea sunt principalele modalități. Deci organismul nostru este ca un motor care funcționează cu toate lucrurile. Ca să fie în parametri, trebuie ca toate să fie una după alta, să funcționeze așa cum funcționează. Dacă apare o fisură undeva, se pot întâmpla fisuri în lanț sau alte lucruri. Ca să înțelegem așa, mai noi, rudimentar vorbind. Da. Îți place că ești la Reșița? Îmi place pentru că e un feeling foarte plăcut. În momentul în care am aflat că voi veni la Reșița, eu dimineața nu știam că merg la Reșița și după ce am plecat de la spital, m-am mers cu gândul, ok, trebuie să vin repede, să-mi caut chirie cât de repede se poate, că nu voiam să le expun pe tatăl meu. Mama, chiar dacă lucrează la spital și este expusă la virus, nu voiam să le expun și eu pe taică-miu la COVID. Și e o senzație extrem de plăcută. De ce? Pentru că în momentul în care am aflat, am zis exact, am avut acel sentiment ca și cum mama m-ar fi sunat și mi-a spus: bă, e o groază de lucru acasă, nu mai fac față și te rog frumos, vino să mă ajuți. Și lucrul ăsta s-a întâmplat. Suntem o echipă foarte frumoasă de medici rezidenți în care 1, 2, 3, 4, 5 medici rezidenți. 5 rezidenți care am venit din diferiți ani, în care toți suntem reșițeni. Toți sunteți reșițeni. Da, pe toți din Reșița, toți sunt, de exemplu, cu o colegă mai mare de-a mea, ne aducem aminte că ne-am făcut practica de vară aici în spital și pe secție și e o senzație destul de interesantă. Deci toți suntem... Ai făcut practică tot pe ATI la spital? Chiar din primul an am făcut practică și cred că lucrul ăsta m-a determinat să aleg anestezia și terapie intensivă, pentru că am văzut, bă, locul ăsta e de mine, locul ăsta e de mine, trebuie să faci atâtea lucruri, trebuie în primul rând să știi atâtea lucruri pe care să le corelezi și să tratezi pacientul de multe ori sub presiune, în contratimp. Și simți că viața omului este în mâinile tale și mai ales atunci când o salvezi, e o satisfacție extrem de mare și pentru aia atunci realizezi că pentru aia te-ai făcut medic. Și recomand tuturor studenților la medicină în timpul studenției să experimenteze cât mai multe specializări, pentru că în momentul în care vor descoperi, nu știu, atracția aceea, chimia aia cu o ramură, o vor simți și vor ști din acel moment ce vor să facă. Pentru că și eu am intrat cu alte idei în facultate, că voiam să mă fac, nu știu, medic, legist, vedeam prin filme, cum vin acolo frumos la costum, toată lumea se dă la o parte, mă duc să mă uit la cadavre. Găsești de unde a pornit prima, nu? Da. Și cu siguranță te vei schimba. Cert e să experimentezi și să vezi cum e. Și același lucru îl fac și acum la Reșița, pentru că am termen de comparație cu ceea ce văd la Timișoara și experiența asta mă ajută să învăț multe lucruri și să apreciez și lucrurile mici pe care le întâlnești în spital. Nu știu, spre exemplu, o seringă un pic mai specială, seringa de astrup, care este heparinizată. La Timișoara poți să folosești, poți să te îmbraci, poți să împodobești un brad cu seringile acelea, dar la Reșița, din păcate, trebuie să le calculezi, adică fiecare se știe. Asta e de câte astrupuri are nevoie pacientul, de atâta siringi trebuie să fie consumate. Și, nu știu, sau foile pentru imprimantă. Am rămas șocat când am văzut că cei de la spital nu le oferă secțiilor foi de imprimantă. Să poți să faci
faci acolo. Exact, ca să poți să listezi, nu știu, să poți să listezi analizele pacienților și să le faci arhivă. De multe ori trebuie făcut să scrii de mână, să pierzi timpul să scrii de mână foarte, foarte multe lucruri, pentru că lipsesc foi și toner de la imprimantă. Dar da, până la urmă, asta este... Foarte tare, adică mi se pare cool. Dar de ce mai trebuie? Nu poți să le lași în format electronic. Nu poți să fie arhivă, să lucrezi cu dar ele până la cumva. urmă o bună comunicare interpersonală, în primul rând între medici și în al doilea rând între medici și asistente, pentru că asistentele fac treaba și ele fac treaba grea în sensul să administreze medicația la timp, să aibă grijă cum administrează, să fie foarte atente și să vadă clar ce este acolo în foaie. Din punctul meu de vedere ar fi că e mult mai bine să vezi ceva scris, nu știu, nu, te-am întrebat de ce. Te-am întrebat tuturor. de ce, știi, e foarte important. Bun, pe un device. Ăsta ar fi, probabil că următorul pas. Da. Ăsta ar fi, să zicem, un alt punct negativ, dar punctele pozitive că medicii de aici sunt la fel de capabili ca toți cei de la Timișoara, sunt oameni care se văd cu adevărat, chiar dacă au o experiență mare în spate, sunt oameni care iubesc să facă treaba asta și o fac bine. O fac bine în adevăratul sens al cuvântului. Și lucrul ăsta m-a impresionat. Adică asta nu înseamnă că dacă ești un medic care lucrează într-un oraș mic, ești mai puțin capabil decât un medic care lucrează într-un oraș mai mare. Într-adevăr, într-un oraș mai mare ai deschidere și disponibilitate mai mare să faci anumite proceduri, anumite manevre un pic mai pompoase. Spre exemplu, nu știu, aici se fac foarte puține plasmafereze și hemodiafiltrări. De ce? Pentru că nu sunt filtre pentru aparat, pentru că un filtru din acela costă mii de lei pentru un singur pacient care durează pentru o singură ședință. Și din păcate spitalele mai mici nu pot beneficia de atât de multe aparaturi. Consumabile, pardon, exact, de mai multe consumabile. Și în același timp, iarăși un lucru pe care nu l-am văzut până acum, managementul de la Timișoara, adică conducerea secției și tot, pot spune că au făcut un lucru incredibil acolo. Adică cum este secția de la Timișoara, cum arată, cum să spun, aceste consumabile, putem spune chiar la discreție și tot, adică tot respectul, și realizez că este foarte greu ca oamenii de la conducere, și aici vorbesc de domn profesor Sândes și de domn doctor Bedreag, au făcut niște lucruri extrem de frumoase la Timișoara. Și vorbește de județeanul din Timișoara, ca să lămurim că și acolo sunt mai multe spitale. Având în vedere că suntem un colectiv mare acolo. Cât sunteți acolo? Câți rezidenți sunteți? Imaginați-vă că sunt în medie, să spunem, 30 și un pic de rezidenți pe an. Deci ori 5, practic suntem 150 de medici acolo, pe care domn profesor a luat o inițiativă super faină, în sensul că oferă ajutor, domn profesor Sândesc oferă ajutor altor spitale mai mici, acceptând detașarea medicilor rezidenți. Pentru că am înțeles că profesorul Sândeț a ajutat spitalul din Reșița și cu extinderea secției ATI, cu mai multă aparatură, cu ajutorul lui s-a întâmplat asta. Exact. Când se va da drumul la etajul 3, acolo unde e oftalmologia? Cu siguranță se va da. Ai văzut? Da. Că ne spui din exterior și te cred pe cuvânt. E o secție unde sunt câteva paturi de terapie intensivă, unde, din ce am înțeles, vor fi jumătate din paturi dotate și cu device-uri de ventilatoare mecanice și toate cele, și vor fi paturi în care pacienții vor fi pacienți din aceea la limită, cum ar veni o zonă tampon, la limită între depreciere, adică nu e chiar de terapie intensivă, dar nu e chiar nici de o secție normală. În sensul că necesită oxigenoterapie, necesită o monitorizare mai riguroasă și asta nu știu să spun concret cum va fi acolo, asta știu, asta din ceea ce v-am spus. Nu știu ce va fi acolo, dar
Am înțeles că va fi o combinație între pneumologie și terapie intensivă și cam asta va fi. Dar cert e că cel mai probabil Cât mai vor fi ne locuri ține acolo. povestea asta grea așa, cu voi în linia întâi, cu noi? Păi, cât crezi? Așteptăm în primul rând să apară vaccinul, să vedem efectele vaccinului, mai ales A început în Marea Britanie vaccinarea. Doar în Marea Britanie. Doar în Marea Britanie și nici ei nu merg în super susținut. Exact, pentru că e destul de riscant, că e un lucru pe care nu îl știi. Nu știi ce efecte are și tot fiind nou și foarte mulți oameni sunt destul de reticenți de sceptici legat de acest vaccin, dar cert e că riscul față de beneficii, că acest vaccin îți aduce beneficii mult mai multe decât riscuri. Adică din lucrurile pe care le-am citit. Într-adevăr, poate există și riscuri, dar eu cred că îți aduce mult mai multe beneficii, chiar dacă îți conferă o imunitate temporară. Ce înseamnă imunitate temporară? Adică îți formează pe o perioadă de timp, îți formează acei anticorpi în care să spunem că ai dau exemplu, o imunitate timp de 3 luni de zile și apoi după acele 3 luni de zile trebuie să faci rapel. Rapel ce înseamnă? Încă o doză de vaccin. Și rămâne de văzut și efectele adverse și toate celelalte, dar cu siguranță sunt extrem de rare și eu cred că e safe. Cred că este safe. Dar anul 2021 va fi tot unul greu. Nu știu, vreau să fie un an greu, dar un an greu cu speranță. Adică să vezi, ok, știi că e greu, mai tragi tare să spunem anul viitor, în prima parte a anului, dar știi că totul va reveni la normalitatea pe care ne-o dorim cu toții. Că din păcate acum trăim într-o pseudo-normalitate pe care ne-am format-o. Adică am ajuns să mă uit să spunem, la televizor, la un film și să văd că o femeie intră în magazin sau văd un party cu 10 oameni care nu au mască și Doamne, ce nu-mi vine să cred, uite-te la oamenii ăștia. Păi până la urmă, practic, și eu am ajuns la nivel subconștient să port masca asta cu mine exact ca și telefonul. Da, așa este, cu toții facem la fel. Și acum mi se pare, nu știu, extrem de ciudat, incitant și poate în același timp riscant să stau acum fără mască. Cu toate știu că riscurile sunt aproape de zero în momentul ăsta. Da, suntem doar noi doi aici. Exact. Și de aia zic, mă refer, e o pseudo-normalitate la care noi ne-am adaptat, că asta e calitatea... Mentoratul continui. Da, cum stai acum? Chiar foarte bine. E o generație extrem de mare anul acesta, în care pentru mine reprezintă o premieră. De ce? Pentru că, având în vedere cu partea de online și anul trecut, în ultimele luni, am experimentat partea online, am văzut că am succes, acum poate să beneficieze toată lumea de serviciile private mascule, sunt din toată țara. Adică am persoane și din Germania la pregătire care vor să vină la facultate în România. Deci, locația geografică nu mai reprezintă un impediment să colaborez, spre exemplu, cu mine sau cu Cătălina. Cătălina este colega ta, cea care a fost și care se ocupă de chimie. De partea de chimie, da. Și e un feeling foarte plăcut, având în vedere că am început în septembrie câteva întâlniri, am avut cu persoanele din Timișoara și din Reșița face-to-face și apoi am fost nevoiți, având în vedere izbucnirea de cazuri și e perfect normal să nu mai faci face-to-face, să te întâlnești pe partea de online. Lumea este mulțumită, au avut și termen de comparație pe partea de face-to-face și de online și nu există diferențe mari între cele două moduri de predare. Într-adevăr, pot spune că asta fac, să spunem, aproape 20 de ore pe săptămână, ceea ce e încă un job. Lucrez la fel de mult ca la spital. Mai ai loc. Eu pot să iau un număr mare de persoane, oricât ar fi, doar că e momentul în care vin aceste persoane. Dacă îmi vine, să spunem, acum îmi vin 5 persoane și toți îmi spun vreau să mă apuc pentru iulie, ar fi destul de greu ca să recuperez cu tot ceea ce am făcut. Doar dacă ar fi de acord, să spunem, să recupereze în primele luni, să facă dublu, adică să meargă în paralel și cu ceilalți, dar să și recupereze ce au făcut până atunci. Exact, ce au făcut până atunci.
Eu sunt o persoană deschisă, știu că există foarte mult, nu sunt genul de persoană care să accept să accept persoane, nu știu, prin telefoane, cunoștința lui cunoștință, vărul, prietenul și să ajungi la mine prin pile, ci eu sunt o persoană în care toată lumea care își dorește să dea la medicină, să colaboreze cu mine. La mine prețul de a colabora cu mine este să fii pasionat de ceea ce îți dorești și să-ți dorești tu. Că până la urmă îți dai seama, din păcate există multe persoane, chiar am văzut o glumă interesantă pe Facebook, care sunt scopurile tale în viață, ori să devii un doctor sau să te măriți cu un doctor sau să faci un copil pe care să-l obligi să devină doctor. Și există și alte cazuri, bineînțeles rare, în care viitorii studenți vor să facă medicină mai mult de gura părinților decât își doresc ei. Și în alții am văzut un talent deosebit în alte domenii. Spre exemplu, nu știu, domeniul IT-ului sau alte... Sau artă. Exact. Față mai mult decât de medicină. Dar na, până la urmă fiecare o să-și găsească drumul la un moment dat. Sau am alte persoane care de frică au renunțat la pregătire pe ultima 100 de metri și următorul an i-am pregătit din nou și au intrat printre primii. Și na. Ce îți dorești personal pentru 2021? Ce îmi doresc personal pentru 2021? Păi, în primul rând, sănătate, atât mie cât și familiei, cât și tuturor. Nici nu ne vine să credem că în al doilea rând, să înceapă, nu știu, lumea asta să revină la cum a fost înainte și anume tuturor ne lipsește partea asta de socializare. Îmi e dor și mie să trag un chef cu prietenii la cineva acasă și să stăm până dimineața sau să facem un city break, să mergem să vizităm câte un oraș, să mergem, nu știu, relaxați la muzee și să avem experiențe culinare la restaurante, nu știu, de pe TripAdvisor în diferite orașe. Cu toții ne lipsesc cu lucrurile astea și asta îmi doresc să revină la normalitate și să putem călători și în siguranță. Și să ne putem întâlni, să nu mai avem teama asta în care să ne fie frică că vom lua acest virus. Îți doresc să ți se întâmple toate lucrurile astea. Îți mulțumesc din suflet că ai fost și azi aici. Mă bucur să ai grijă de pacienți. Și uite, cu tineri ca voi, cu tineri medici, schimbăm imaginea până la urmă și povestea asta cu fake news-ul nu face bine nimănui. Exact. Noi revenim în studioul Cafelei, dar așa cum vă spuneam și la distanță, o să cunoașteți un tânăr regizor. Am făcut un interviu online cu el, este Octavian Iacob se numește, tânărul regizor, este la primul său film, vrea să facă un film, O secundă se numește, este printre primele filme românești așa cum le întâlniți la Hollywood și o să aflați lucruri foarte interesante de la Octavian Iacob, deci rămâneți alături de noi, se poate și la distanță, online, și o să cunoașteți un tânăr extraordinar. Așa că urmăriți interviul în minutele următoare. Vă mulțumesc pentru atenție. Emisiunii de astăzi, să ne revedem sănătoși.